Dragilor, vreau să vă arăt ceva interesant. Vreau să-mi cumpăr un dero, mai spăl din când în când, știi cum e treaba, și am găsit pe Ariel că aici scrie turbo. Și e inevitabil să nu mă gândesc la Gabi Florut și la Cristi Boariu, că ei au zis că atunci când ei vorbesc în limbi, intră în turbo. Nu mi s-a întâmplat niciodată să vorbesc în alte limbi și să nu simt putere, o prezență. Honestly, sincer, nu mi s-a întâmplat. Deci când mă rog, pur și simplu și intru în alte limbi, ca să vorbesc așa pe limbajul tău, intru în turbo. M-ați înțeles? Simt o prezență specială a lui Dumnezeu. Nu mi s-a întâmplat niciodată să vorbesc în alte limbi și să nu simt putere, o prezență. Honestly, sincer, nu mi s-a întâmplat. Deci când mă rog, pur și simplu și intru în alte limbi, ca să vorbesc așa pe limbajul tău, intru în turbo. Intru în turbo. Intru în turbo. M-ați înțeles? Simt o prezență specială a lui Dumnezeu. Și vă mai spun ceva, că mulți întreabă, botezul cu Duhul Sfânt e obligatoriu pentru mântuire. Dacă mori în apa botezului, nu e obligatoriu. Dar tu când ieși din apa botezului și vii în lumea în care noi trăim în fiecare zi, săgeți cu miile vin spre tine. Duhul tău din tine, în momentul când primește botezul cu Duhul Sfânt, e ca și cum mai pune turbo la o mașină. Ca și cum faci o renovare completă. Imaginați-vă că toată în parcarea bisericii sunt numai Tesla și Rolls-Royce, da? Și tu spui, eu vreau Logan, mă, că eu sunt patriot. Botezul cu Duhul Sfânt e ca și cum mai pune turbo la o mașină. Turbo la o mașină. Turbo la o mașină. Dragilor, vreau să vă arăt ceva interesant. Vreau să-mi cumpăr un dero, mai spăl din când în când, știi cum e treaba, și am găsit pe Ariel că aici scrie turbo. Și e inevitabil să nu mă gândesc la Gabi Florut și la Cristi Boariu, că ei au zis că atunci când ei vorbesc în limbi, intră în turbo. Mă gândesc că dacă bag dero ăsta la mașina de spălat, poate începe oare mașina de spălat să vorbească în limbi? Adică e același turbo. Nu, întreb și eu. Adică să vii să susții că vorbești în turbo în momentul că ești în turbo când vorbești în limbi, deja e nebunie, cred eu, nu? Cristi Boariu cu Gabi Florut. Poftiți, scrie turbo. Deci dacă bag ăsta la mașina de spălat, începe să vorbească în limbi? Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Există posibilitatea ca să nu mai mă pot înțelege cu mașina de spălat. Adică bag turbo, de seama să nu mai mă înțeleg cu mașina de spălat, o ia aparatură pe acolo. Bine, eu de obicei, oricum, noi de obicei nu ne înțelegem cu penticostală ăștia în turbo, dar rămite cu mașina de spălat. Puteți să lăsați un coment, să-mi explicați un pic de ce a vrut să spună Gabi Floruț cu Cristi Boariu, când ei a zis că atunci când vorbesc în limbi, vorbesc în turbo, adică intră în turbo. Turbo. Eu când eram mic mâncam gumă turbo. Știți că era guma aia turbo? Buba turbo. Grav, adică erezie peste erezie, deci se și scârbă de ce fac ăștia. Dragilor, să nu fiți înșelați de penticostal, că e grav. Domnul Iisus să vă binecuvânteze.